Bine m-a regăsit la un nou episod de Schoolboy Runaway. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, am zis să postez acum totuși jocul ăsta foarte wow, cică Schoolboy Runaway. A zis să vedem despre ce-i vorba, mie îmi da reclame, nu înțeleg de ce. Da, și cu Trendyol, vedeți să nu vă cumpărați niciodată de pe Trendyol, că e fake site-ul, nu, să nu vă încredeți în Trendyol, că nu vinde fake-uri Trendyol. Așa, în fine. Rămânem noi la jocuri, nu la Nu Yosemite. Așa, aici, ce mișto. Ok. M-am băgat pe easy, așa că nu mă știu foarte bine. O să încerc să fac run-ul cum se numește acum, ziceți-mi și mie. Lași face ăla cu codul aici. Ce, ai o baterie doar. Ok, aici nu-i cârpa. Ok, momentan e ok, așa. Mergem la tată. Așa, mergem aici. Aprindem becul să văd și eu ceva. Luăm asta în sertarul în care nu găsești absolut niciodată nimica. Așa. Poate aici găsim cheile de la... cheile de la mașină vreau să zic, dar nu le-am găsit. Cine va să ia chiloți, în fine, nevermind. Stați un pic așa că trebuie să închid becul. Ia că eu sunt mai șmecher. Cum n-ai bă căzut cheia, bă? Dar nu cred că am lăsat nimica. Efectiv a căzut cheia. Așa mi-aduc aminte. Da, fix ce-am zis. Ok, am terminat aici, după trebuie să venim să luăm aici. E cu yellow. Da, o să fac o poză de pe telefon. Să găsesc cubul cu yellow. Așa, intrăm aici. Să ne pornim asta. Ok. Ce vreau să fac? Da, cubul. Era cu yellow. Ăsta era. Așa, deci white, orange, red. Ce? Merge. Mamă, ești nebun, cum am ieșit? Ia cheia. Hai că nu mai era acolo. E ok.
Da. Oh, you scoundrel! Where did you go? Deja... Who didn't turn off the light in the bathroom? Bă, da, multe mi-am lăsat. I wouldn't know. Get up! Our son decided to run away. Satan in the closet. Nu, nu sunt acolo. Hihi. Hihi, ha. Ca să văd dacă... Damn! So much smoke. Au terminat, gata. Încă mă caută firea aia al naibii. Ia, cred că nu mă mai caută. Ia, Needs me there anyway. dar n-aveam nevoie de fapt de spray. Ok, fugi. If I move while crouching, my parents won't hear me. Fugi. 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 Și stai așa. How do you strike? Bun, nu și-o dat seama, ești nebun? Toate deschise și becul deschis, ești nebun și nu și-o dat seama. Ok. Bun. Bag acolo. Ce avem aici? Ai, scândură, dar nu avem nevoie de scândură. Nu cred că avem nevoie de scândură în ranul ăla. Nu avem. Atunci, te rog să fie șurubelnița. Te rog. Aia zic, forță. Așa. Am fost peste tot. Adică aproape peste tot. Am văzut toată casa. Aici am fost. Aici e lanterna, flashlight, ok. Avem nevoie de baterii. Ok, trebuie să mă duc să iau și aia din casă. Aici ce e că nu-mi dă. De la am nevoie. Am nevoie și de ăla. Cred că acum o să mă duc să mă bag, să-i dau un mesaj la tata strict. Așa. Come here! Come! Cum a văzut aia, bă, că m-am ridicat? Grab the broom and get to it! I don't want a Bă, single dar speck cum a of văzut dust că... left! Bă, dar cum a văzut că n-avea cum să mă vadă? Eram... Mama mea. Deci, cum... Câte vieți mai aveam asta? Încă două, cred, sau una? Două. Faster! Mai taci odată cu fasterul tău.
În fine. Well, at least you can use something. Now get to your books. Ok, gata. Și mai dă și reclama asta cu cel mai nașpa site. Ah. I'll go check who's writing to me. Perfect are câinele acolo ăla. Că n-avem nevoie de el. Nu te poți uita pe acolo ce ui. Da, e flat ăla, flat. A avut mult iavă. Bun, avem flat-ul. Avem flat-ul. Trebuie să mergem să cârpa. Avem cârpa, avem 3 baterii. Don't move! Bă, ce prost îs eu! Eu închideam Get to it and make sure geamul, the bă! floor shines. Bă, dar ce prost am fost la faza asta. Acum am înțeles de ce mă prins că am închis geamul. Vai, da prost îs. Acum, dacă mi se mai întâmplă ceva... Zorro, don't slack off. Dacă mi se mai întâmplă ceva, gata, am pierdut. Deci, poate era anul ăsta, dacă nu mai fac o prostie și mă grăbesc, Good job. Go to your room. posibil I'll să... come check on you later. Posibil să nu mă... să trec. Dar nu cred. Totuși, nu cred. Că e prea mult. Așa. Aici am intrat. Stați așa puțin să mă duc și aici în baie. Așa. Come on! Come on! Așa, stop. Aici luăm radio. I told them. Who needs me there? To go water the plants.
scăpat paharul. Not interesting. Was someone here? Yes, it was. What is this broken glass on the floor, huh? S-o spart singur. Diana! Come here! Or Nu someone știu cine a fost... disappeared! Nu știu, s-o spart singur. Voi ce ziceți? Eu zic că s-o spart singur. Ce pui mei. Singur s-o spart. Knock, knock! Niciun nac, că nu sunt acolo. You little brat. Come out! Cred că e gata. It's enough. Ok? What the fuck? What the f... Ok, nice. Ok. Aha! Oho! How you What? keep this you? Bă, dar cum s-a spawnat așa repede? Bă, n-are cum, bă, dă-te așa. N-are, bă, dă-te, mă. Da, să încercăm cum să-i spun, uitați-vă, mă bagă pe ăsta. Să încercăm un glitch. Am văzut că cică merge. No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together. I'm gonna lose it! Că trebuie să iei spray de țânțar. Stop! Where are you going? Da. How many times do I have to repeat? Nu mai știu că trebuia să găsești acolo ăla de gândați. Da, nu știu. Trebuie să găsești ăla de gândaci că te spawnează fix sus. În... cum să spun... aici, în tavan. Do what I don't like. I want to No. live freely. În fine. Nu știu ce te vorbesc. I'm coming! Bă, dă-te, bă! This is the third Da, în time fine, already. cam acesta a fost episodul de astăzi. Pe mine m-a chemat Denis, nu uitați de subscribe și de like. Și eu v-am pupat. Pa!